spune să vină, fără să se gândească de două ori, pentru că vii aici în primul rând pentru tine, vii să te cunoști mai bine, vii să-i cunoști pe ceilalți mai bine și nu prin intermediul cuvintelor care uneori pot fi superficiale și pot deveni un paravan, ci prin intermediul reacțiilor pe care le au, a gesturilor, a privirilor. Înveți să cunoști omul poate așa cum e și nu așa cum vrea să pară. Aș recomanda acest training prietenilor mei, în primul rând pentru propria lor persoană și cunoașterea lor, dar și pentru a se își îmbunătăți activitatea profesională și pentru a se folosi de cunoștințele de aici ca un instrument în activitatea pe care o desfășoară. Salut! Sunt Ianoș. Am participat la acest training și sunt foarte încântat pentru că am învățat foarte multe lucruri noi. Pe lângă foarte multe lucruri noi pe care le-am învățat, am văzut o persoană foarte dinamică, o persoană care știe să țină sala extraordinar, o persoană care ți-o recomand să o cunoști și tu. Salut! Mă numesc Nicoleta Iordache și mă simt privilegiată că am putut să particip la acest training. De ce? Pentru că Roni ne-a prezentat un material foarte bun. Foarte bun, trebuie să recunosc că, deși aveam informații despre limbajul non-verbal, modul în care au fost spuse și transmise informațiile a adus un plus valoare informațiilor pe care le știam și chiar foarte multe lucruri noi. Mulțumesc pentru că am putut să particip la acest trainer și sunt foarte de astăzi despre secretele limbajului non-verbal. Mi-a plăcut foarte mult interacțiunea pe care a creat-o trainerul cu participanții. La nivel de conținut am aflat multe informații noi și interpretarea pe care a avut-o trainerul a fost foarte interesantă. Materialul suport pe care l-a prezentat a fost din nou foarte, foarte util. Mi-au plăcut toate imaginile și interpretările pe care le-am creat împreună cu trainerul. Vă recomand tuturor să veniți la trainingul ăsta, a fost foarte tare. Pare că ce zici este la fel de important ca și cum zici. Astăzi am devenit participat la trainingul Secretele limbajului non-verbal. Pe lângă faptul că e o temă fascinantă pentru mine și foarte interesantă, Ronald e un trainer competent care mi-a plăcut foarte mult că ilustrează exact ceea ce spune și mi-a plăcut foarte mult cum a reușit să creeze o atmosferă în care oamenii să se simtă în siguranță, bine, să se simtă degajați. A fost distracție, a fost umor, a fost bună dispoziție. Deci recomand trainingul ăsta.